Bine ai venit în cartierul Freya Home, cel mai verde complex rezidențial din Iași, amplasat pe șoseaua Bucium, cu acces direct din stradă. Situat în incintă este și complexul comercial Family Market Bucium. Înconjurat de frumusețea naturii, Freya Home reprezintă locul perfect pentru a-ți construi un cămin de vis. Cu cele 13 blocuri elegante, Freya Home găzduiește peste 600 de apartamente moderne, recepționate și intabulate, asigurându-ți siguranță și calitate superioară. Beneficiază de peste 800 de locuri de parcare pentru acces facil și comod. Descoperă un mediu urban vibrant unde poți explora Mall Family Market, un complex comercial diversificat care aduce la îndemână tot ce ai nevoie. În Freya Home, frumusețea naturii se îmbină armonios cu confortul modern. Explorează parcurile noastre încântătoare, cu spații verzi generoase și alei pline de viață, care îți oferă o oază de relaxare și bucurie în mijlocul cartierului nostru. Clădirile noastre sunt amplasate cu atenție, asigurând distanțe generoase între ele pentru a-ți oferi un mediu privat și liniștit. Aici vei găsi apartamente elegante, cu balcoane generoase și vedere către spațiile verzi, completând astfel stilul de viață modern și confortabil pe care îl căutai. Freya Home îți oferă o gamă variată de facilități, de la săli de sport și zone de joacă pentru copii, până la spații comerciale cu diverse funcțiuni, asigurându-ți o experiență completă și convenabilă în cadrul comunității noastre. Descoperă locuința perfectă în Freya Home, locul în care confortul și natura se întâlnesc într-un mod excepțional. Contactează-ne acum și află mai multe detalii despre această oportunitate extraordinară de a trăi într-un cartier de vis.